Doamnelor și domnilor, Ciprian Dobre! Bună ziua și vă mulțumesc în primul rând pentru aplauzele pe care mi le-ați oferit. Și credeți-mă că pentru mulți oameni din acest județ, pentru mulți oameni din România, ar fi foarte important să fie aici cu noi, însă mulți dintre ei n-au avut această ocazie. Domnule președinte Crin Antonescu, domnilor parlamentari, europarlamentari, distinși primari, domnilor președinți, dragii mei colegi. Deschidem un nou capitol. Trebuie să vedem de unde pornim. De 12 ani, județul Mureș este condus de aceeași forță politică. Este condus de UDMR. Cred că 12 ani sunt de ajuns. De 12 ani avem aceleași drumuri proaste și îmbâxite. Avem chiar 13 drumuri județene care fac legătura cu alte județe, cu cele învecinate. Cele sunt din Macadam sau din Biata. După 12 ani, 42% din oamenii județului Mureș nu au acces instituțional la o sursă de apă potabilă. De 12 ani, 57% din populația județului nu beneficiază de un sistem de colectare al apelor uzate. Eu cred că ajunge. Eu cred că e timpul să facem o schimbare. A venit timpul să punem cu toți umărul și să încercăm ca din centrul economic al unui Ardeal pe care cu toți îl respectăm să facem, așa cum spuneau oameni importanți care au vorbit înaintea mea, să facem inima economică a Ardealului. Iar inima economică a Ardealului să fie la Târgu Mureș, în județul Mureș. Cred că, în fond și la urma urmei, județul Mureș, știm cu toții cum a fost condus. De 12 ani există înțelegerea secretă între PDL și UDMR. De 12 ani știm cu toții că s-a vândut județul Mureș ca să se păstreze municipiul Târgu Mureș la PDL. Știm bine care au fost jocurile de culise. Știm bine că târgul era acesta. Județul rămâne la Florea, municipiul rămâne la Florea, județul dăm la Locodii. Județul îl dăm la UDMR, municipiul îl dăm la PDL. Vă chem, dragi colegi, vă chem să facem o schimbare. Vă chem să le stricăm acest târg. Cred că 12 ani de funcționare a acestei înțelegeri au fost de ajuns. Eu cred că și la aceste alegeri se cearcă din nou aceeași metodă. Eu cred că a trecut vremea vânzărilor. Cred că putem să punem capăt acestor vânzări.
USL Mureș este cea mai puternică forță politică de astăzi și cred că cel puțin vreo 10 ani de aici înainte. USL a rămas unit de la Vișoara și până la Stânceni, de la Sărmașul și până la Sovata, de la Chețani până la Târgu Mureș. Avem aceeași siglă, avem aceeași forță, avem aceeași unitate. Am dovedit că, înainte de interesele partidelor noastre, Uniunea Social-Liberală, de fapt, este altceva. Este o uniune pentru mureșeni. Este forța politică care îi va reprezenta pe oamenii județului Mureș în administrația publică din acest județ. Cred că anul 2008 nu se va mai repeta. Atunci erau 5 candidați români și 2 maghiari. Acum, în anul 2012, și acest lucru trebuie să fie foarte clar, sunt 2 candidați români și sunt 2 candidați de, respectiv UDMR și PCM. În 2008, pentru toți cei 5 candidați români, s-au exprimat 160.000 de voturi. Pentru candidatul de la UDMR și PCM s-au exprimat 110.000 de voturi. Deci, dragi colegi, cred că a venit vremea schimbării. Chiar cred că astăzi suntem în fața unui nou capitol al județului Mureș. Cred că suntem în fața unui nou început. Deci, încă o dată, accentuez, suntem în poziția de a ne desprinde câștigători. Și de aceea, pentru județul Mureș, pentru oamenii județului Mureș, îmi asum 3 obiective majore pe care le voi îndeplini. Nu voi recurge niciodată la explicații. Sau să vin în fața dumneavoastră și să vă spun de ce nu le-am făcut. Am să vă spun doar atât. Am făcut ceea ce am primit mandat de la dumneavoastră. Reabilitarea infrastructurii rutiere și a rețelei de drumuri județene, accesul cetățenilor din județul Mureș la surse instituționale de apă potabilă și, de asemenea, accesul la o rețea de canalizare și de colectare a apelor uzate. Relansarea agriculturii. Unirea producătorilor agricoli în vederea aderării și accesării acestor formațiuni în comunități pentru atragerea de fonduri europene. Susținerea zootehniei din județul Mureș. Și în acest scop vom înființa un departament special în cadrul Consiliului Județean pentru atragerea fondurilor europene nerambursabile pentru agricultură. Și nu cel din urmă, vom construi parcuri industriale pentru fiecare oraș. Cred că toate acestea se vor subsuma unei priorități generale și anume aceea de a atrage în județul Mureș fonduri europene în valoare de 1,5 miliard de euro. Toate acestea vor genera pentru județul Mureș aproximativ 15.000 de locuri de muncă. Și aici vreau să deschid o paranteză. Majoritatea dintre noi, cei mai în vârstă, suntem părinți. Dar văd și foarte mulți tineri. Cred că niciunul dintre noi nu ne convine sau pur și simplu ni se chircește inima atunci când un tânăr caută un loc de muncă în afara țării și pleacă de acasă. Avem noi toți, cei care venim în fața dumneavoastră și ne asumăm răspunderea de a candida, avem răspunderea să avem grijă de copiii noștri.
Avem răspunderea să creăm, deci, în județul Mureș, cele 15.000 de locuri de muncă și să oferim copiilor noștri o slujbă bine plătită aici, în județul Mureș. Cred de asemenea că împreună noi toți, mureșenii, să redescoperim mândria de a fi mureșeni. Sper și vă chem să redescoperim ce înseamnă unitatea. Vă chem să fim alături de USL Mureș, să reînființăm la Târgu Mureș Institutul Inimii despre care vorbea doctorul Suciu și de asemenea domnul profesor Deac. Vă chem să fiți alături de USL Mureș pentru a restabili legalitatea la Universitatea de Medicină și Farmacie din Târgu Mureș. Vă chem așadar să fim alături de competență. Vă chem așadar să fim alături de tot ceea ce înseamnă, până la urmă, responsabilitate. Vreau să redăm în județul Mureș viitorul copiilor noștri. Și cred că din acest punct de vedere, pentru noi, pentru toți, cei care 4 ani de zile am stat cu capul plecat, a venit vremea să se facă dreptate. A venit ceasul victoriei noastre și cred că lucrul acesta se poate face datorită faptului că în acești 4 ani de zile am învățat ce înseamnă curaj. Am învățat ce înseamnă curajul de a fi român. Am învățat ce înseamnă curajul de a fi cetățean. Am învățat să ne respectăm cetatea. Am învățat de asemenea și am demonstrat acest lucru. Am demonstrat că suntem uniți. Deci, dragii mei colegi, vă rog și vă chem să fiți pregătiți să câștigăm. Dumnezeu să ne ajute pe toți.